Ei, salutare și bine vă găsit la un episod de pe acest canal. Avem am rămas pe farmă și hai de la win. Tot cu bun. Tot cu play again. Se aude televizorul, dar nu-i nimic. O să dau jocul mai tare. Não é justo gol! Nu e nimeni acolo. Am 5 fer. 7 farm. Mă duc la boxul ăla. Oh, nu Poco. Poco nu. Tu n-ai vrut. Ce să faci? Gata! Al 3-lea win! What? Ce greșeală am apăsat exclusiv ca prostul. Oh, big box. Două. Două. Asta e big box. Mă. Asta e big box. Băi, ăsta e pro box, bă, dacă știu așa de puține. I'm in charge! Ce nume avea și ăla? A, da, videoclipul ăsta e dedicat pentru că am făcut 10 abonați și de asta am făcut videoclipul ăsta. Am făcut 10 abonați. Aoleu, dacă mai stătea mult era să fiu orib. Adică mor. Hai, de rosa. Am câștigat. Fără... Stați-o dacă... Am mai dat funcții, dar am mers pe locul 6. Am mers pe locul 6. Să dăm exit de prima și miște. Bănuți să colectez. Bun. Așa. Și da, cap bun. Dar merg asta. Bun, cu ce să ne jucăm? A, da, upgrade-ul lui Poco. Power level 4. Bonus în joc cu 2 euro. Și dacă loderul i-au pus voce și lui Spike nu.
Trebuia să-i punem plus. Poate în update următor. Mă uit după când se încheie sezonul. Sunt blocat. Asta mă vede. Aoleu, o dat ultimata, nu e bine deloc. Îmi dau acum ultimata să mă duc acolo. Patru oameni au mai rămas. Bun. Aici. 3. Să nu rămâne fără. Mamă, eu am 4 farm și cred că iau 11. Știam eu că am 12. Și... Nu! Trebuia să dau ultimata. Dar de ce n-am dat ultimata? Oh. Bun, hai să punem ce caracter să punem. Hai să ne jucăm cu Cole. Dar am uitat să mă uit că se încheie asta sezonul. Mama, cât la am. Mama, de că nu m-am mai jucat cu. Da, prea mult lag am avut. Bun, haideți să ne uităm. Pe ce în ce să se încheie sezonul, o să se încheie în 11 zile și 16 ore. Uite, arată aici. Nu vă zic cu prostii, uite aici. Unde pun semnul de la Mobizen, uitați aici. Aici care scrie season end din 11 zile și 16 ore. Deci uitați, aici, fix aici. Bun, că voi a fost Aireplay 2 și ne revedem data viitoare. Pa, pa!